Moldovenii marchează azi ziua îndrăgostiților, asta pe lângă imensa listă de sărbători neoficiale pe care și le-au creat cetățenii noștri. Această zi nu este doar un prilej de a face declarații și a oferi cadouri, dar și o bună oportunitate pentru antreprenorii de a face bani. 14 februarie vine ca o gură de oxigen pentru florari, care în această zi, potrivit lor, înregistrează vânzări mai mari. Alții sunt însă și de altă părere. Ceva mai bine decât într-o zi obișnuită. Dispoziția, mai mult sărbătoresc tinerii. Sunt foarte diferite preferințele. Cred că mai bine să se axeze după ceea ce iubește iubita lui, adică a băiatului sau viceversa. Și cel mai mult s-au vândut alții? Totuși trandafirii roșii, da, până la sfârșit. Pentru că și nici nu e târgovului, nici nu e. Ну, если я вам говорю, что нет людей, так нет. Вы сами видите, идемте на улицу. Посмотрите. Одни продавцы. Все. Больше никого нет. În timp ce domnișoarele au dat busna de dimineață în saloanele de coafură, prin magazine tinerii caută cadoul perfect. Totuși, nu doar darurile scumpe contează. Unii aleg pentru această zi și o plimbare romantică prin parc, la brațul persoanei dragi. Ну, просто хотелось погулять нам, повеселиться. Надоело уже ходить по кафешкам, то все. Здесь всегда лучше. Почему выбрали этот парк именно? Ну, просто вот действительно надоело где-то сидеть, хотелось подышать свежим воздухом. Префераем чай с вином. Любимое число, кира, кваре есть, май линишти. На локу не втем стем каум, împreună. День влюбленных, все празднуют, и мы хотели тоже свадьбу сыграть, как бы на День влюбленных, вот и поэтому. Я думаю, что эта атмосфера плакует, сент, много людей плакует. Мы не встретились здесь. Я пришел из одной партии, из другой партии. И это было место, где мы встретились. Ziua îndrăgostiților este celebrată în epoca modernă sub denumirea de Ziua Sfântului Valentin. Tradiția actuală a acestei sărbători a apărut în special în Statele Unite și s-a răspândit odată cu obiceiul de a transmite felicitări de 14 februarie celor pe care îi iubim. Dragostea e un destin, dragostea din prima vedere, ne creează o simplă tăcere și acum de-aș putea ce scrii, aș scrii că te pot. You'll be.